Bă frate, da, nu toți ne cumpărăm mașinile full options. Bravo Volkswagen că asculți de feedback-ul de la clienți și că implementezi aceste măsuri. Dar o să vedeți că în viitor multe motoare mici or să dispară din oferta producătorilor. Mașina asta per total se conduce foarte, foarte ușor și cred că face parte din farmecul Golfului. Mi se pare că este probabil cel mai bun mild hybrid pe care l-am condus până acum. 50 de ani de producție. 37 de milioane de unități vândute. Sunt aceste numere de ajuns să vă convingă de faptul că Golful este o instituție în industria auto? Eu zic că ar trebui să fie de ajuns, pentru că nu foarte multe mașini se pot lăuda cu astfel de tradiții, cu astfel de numere, cu astfel de recorduri până la un punct. Golful este o instituție, așa cum spuneam, în industria auto și astăzi vom încerca să aflăm de ce. De ce este atât de popular, de ce este atât de apreciat, de ce este atât de iubit. Și vom vorbi, bineînțeles, și de ce s-a schimbat pe Golf 8 facelift, modelul pe care îl vedem aici, ce a modificat la rețeta inițială și, bineînțeles, cum se prezintă modelul aici de față, care este unul și cu un preț extrem, extrem de decent, așa cum ați tot cerut aici în comentarii. Așadar, rămâneți lângă mine să vă prezint Golf 8 facelift, să vă vorbesc despre atributele lui, despre lipsurile lui și despre mașină și industrie în general. Eu sunt Gabriel, voi sunteți la Cuși despre mașini, să-i dăm drumul. Înainte să începem, bineînțeles, trebuie să mulțumesc partenerilor noștri de la Porsche București Vest 1, care încă o dată mi-au pus mașina la dispoziție imediat ce au obținut-o și ei și le mulțumesc cu foarte, foarte multă căldură pe această cale. Dacă vreți să vă cumpărați un Volkswagen, vă invit să mergeți la ei și să vorbiți cu băieții de acolo. Sunt super amabili și au oferte foarte bune. De exemplu, la Golf 8 facelift am văzut una foarte drăguță în showroom, ediție specială, aniversară 50 de ani, în nivel de echipare style, cu motorul de 150 de cai benzină, la un preț de 28.000 de euro. Nivel de echipare style, repet, mi se pare o ofertă foarte bună, o găsiți încă la Porsche București Vest 1. Trecând peste asta, înainte să începem iarăși, vă rog să dați un like, să dați un subscribe. Este foarte important să dați subscribe, pentru că peste 70% dintre voi urmăriți clipurile mele constant, dar nu sunteți abonați. E păcat, pentru că e un gest foarte simplu pe care puteți să-l faceți, care mă ajută foarte mult, e gratuit, nu vă ia decât 2 secunde să apăsați pe butonul subscribe. Și bineînțeles, dacă vă place conținutul, vă invit să activați o treaptă de abonament, să deveniți membri ai canalului pentru beneficii exclusive. Gata cu publicitatea, haideți să vorbim despre Golf 8. Ce este? Păi, un best seller la nivel european cel puțin, o mașină care nu mai are nevoie de niciun fel de introducere. Anul acesta Golf 8 a primit un facelift și aproape fix pe aceeași vreme, anul trecut, vă făceam cunoștință cu versiunea GTE a acestei mașini și ulterior am testat încă o versiune și mi-am dat seama că dacă vorbim de Golf 8, la mine pe canal îl găsiți într-o singură culoare. Nu știu cum s-a întâmplat, toate mașini, toate Golfurile pe care le-am prezentat în fața voastră aici pe canal au fost albe. Asta se întâmplă și astăzi. Am aici în fața voastră un model cu un preț foarte, foarte competitiv. Un model care e un pic atipic pentru prezentările mele de pe canal. De obicei știți că am mașini foarte bine dotate și am observat în comentarii că îmi spuneți: bă frate, da, nu toți ne cumpărăm mașinile full options. Arată-ne ceva mai accesibil. Mașina asta. O să vă spun mai târziu prețul, dar este foarte, foarte aproape de prețul de pornire al unui Golf 8 facelift și am luat-o special așa ca să vă arăt ce înseamnă un nivel de echipare și o mașină aproape de bază, ca să nu mă mai criticați atât de mult că vă prezint mașini foarte scumpe. Dar în apărarea mea, mașinile scumpe și echipate 100% aproape, vi le prezint pentru că vreau să vă arăt toate tehnologiile și abia apoi voi mergeți și vă configurați mașina și vă alegeți ce aveți nevoie cu adevărat sau nu. Chiar vreau să fac un video despre chestia asta și să-mi spuneți în comentarii dacă credeți că ar fi o idee bună. Vreau să fac un video despre opțiunile pe care le-aș bifa eu în mod obligatoriu pe orice mașină, fără de care nu mai pot trăi în momentul de față. Tehnologiile care chiar cred eu că sunt necesare. Nu camere de selfie la bord, nu să mă joc pe monitor și chestii de genul ăsta, nu. Chestii care chiar cred eu că sunt utile. Dacă credeți că e o idee bună, spuneți-mi în comentarii. Golf 8 facelift nu s-a schimbat foarte mult față de versiunea inițială, cel puțin la nivel estetic, diferențele sunt foarte mici. Probabil nemții, fiind foarte pragmatici din fire, au zis: bă,
Dacă funcționează, de ce să modificăm? Hai să vorbim subtil despre ce s-a schimbat pe mașina asta. În primul rând, farurile sunt acum, din punctul meu de vedere, dacă mă uit așa la poze cu cele două mașini, astea de pe facelift sunt un pic mai subțiri, mai scunde și un pic mai late. S-au alungit un pic pe botul mașinii. Ce e important de menționat aici este faptul că farurile pe facelift vin acum obligatoriu cu tehnologie LED și noi avem faruri cu tehnologie LED. Bine, este versiunea de bază, cea mai de bază, dar dacă vrei poți să-ți cumperi HD Matrix headlamps, adică faruri cu tehnologie HD Matrix. Dacă îți cumperi farurile LED adaptive, deci nu acestea de bază, primești și un IQ Light Bar între cele două faruri. Da? Deci acest element care pe această mașină este cromat, este o bară luminoasă și în premieră pentru Golf avem siglă iluminată în față dacă ți iei echiparea de top pe partea de iluminare. Deci, dacă vrei să te vadă toată lumea în cel mai întunecat loc din oraș și să-ți vadă sigla și în afara orașului pe timp de noapte, toată lumea o să știe că conduci un Volkswagen. Bara din față a fost modificată foarte subtil, nu sunt modificări foarte mari pe partea asta de design, dar dacă ești un ochi antrenat, o să observi chestia asta. De exemplu, semnătura luminoasă e acum în partea de jos, înainte era în partea de sus, de releu. Da? Dar sunt modificări foarte, foarte subtile pe care mulți oameni probabil nici nu o să le observe. Mai avem, bineînțeles, niște culori noi, așa cum se poartă la facelift-uri. Noi avem aici albul inclus în standard, da? Dar poți să-ți cumperi culori mai speciale. Avem modele noi de jante care pot varia de la 16 la 19 inch în diametru și în spate, la fel, stopurile vor avea un design un pic diferit în funcție de nivelul de echipare pe care le alegi și tehnologia pe care o bifezi. Dacă ți iei tehnologia IQ Light pe față, o să ai niște stopuri configurabile pe spate, da, cu elemente iluminate tridimensional și poți să alegi din 3 tipuri de afișare a luminii pe ele, să spunem, 3 tipuri de design pentru ele, cum am văzut pe Audi A8, cred, pentru prima oară, configurabile din sistemul de infotainment. Noi nu avem așa ceva pe această mașină. Nu este o chestie necesară, vă spuneam, vorbeam de lista aia mai devreme, dar am vrut să menționez că puteți să faceți chestia asta și noi avem pe această mașină jante de 17, pentru că este nivelul de echipare Advanced, nu este cel de bază. Jante pe 17 cu anvelope Nexon și este prima oară când experimentez acest brand de anvelope. Era de mult pe lista mea, e un producător sud-corean și am înțeles că face chestii foarte bune. Pot să vă spun de pe acum că nu am fost dezamăgit de cum s-a comportat mașina în testele mele din acest punct de vedere. Deci sunt impresionat de ce au reușit să facă acești băieți de la Nexon cu anvelopele lor de vară. Și cam atât. Noaptea o să observi că mânerele sunt iluminate când descui mașina. Mașina are și aceasta Comfort Access, adică se va încuia și se va descuia automat când te apropii de ea sau te îndepărtezi de ea. Are keyless entry și keyless go, bineînțeles. O chestie care cred că ar trebui să fie standard în industria auto în acest moment. Porțiunea de la interior o vom face cu motorul pornit pentru că este incredibil de cald astăzi, așa că dacă se aude vreun zgomot ciudat, să știți de unde e. La interior s-au schimbat un pic mai multe lucruri și cred că în bine arată, schimbările făcute de Volkswagen arată faptul că ascultă cu adevărat atât jurnaliștii cât și clienții. De exemplu, noile ecrane care variază de la 10,9 la 13 inch, aici avem versiunea de 10,9 și din punctul meu de vedere este de ajuns, nu-ți trebuie un ecran de 13 inch să nu mai vezi drumul din cauza lui, dar la baza acestuia avem, bineînțeles, acele suprafețe faimoase, sensibile la atingere, pe care le-am văzut prima oară introduse pe ID3 și pe care foarte multă lume l-a criticat. Ei bine, pot să vă spun că pe versiunea nouă funcționează foarte bine. Și al doilea lucru pe care pot să vă spun despre el este faptul că acum sunt iluminate. O chestie cerută de foarte multă lume pentru că pe timp de noapte ori becăiai undeva pe aici, pe la baza ecranului, încercând să dai volumul mai tare sau mai încet sau să reglezi temperatura din stânga sau din dreapta. Deci bravo Volkswagen că asculți de feedback-ul de la clienți și că implementezi aceste măsuri. Tot despre sistemul de infotainment trebuie să vă spun că a fost upgradat. Avem hardware nou, avem software nou și se mișcă mult mai bine decât pe vechiul model pe care l-ați văzut la mine pe canal în două versiuni. Are o fluiditate complet diferită, se mișcă mult mai bine, scurtăturile funcționează rapid, deci este rezolvată. Din punctul meu de vedere sunt rezolvate toate problemele pe care le avea acest sistem înainte.
Da? Deci se mișcă impecabil din punctul meu de vedere. Ai scurtăturile foarte bine configurate. Mașina pe care o avem noi nu are navigație și cred că navigația este unul dintre lucrurile, navigația oferită de producători, da, nativă, cred că este unul dintre primele lucruri care va dispărea din industrie, n-are nicio urmează. Din punctul meu de vedere, n-ai nevoie de navigația mașinii pentru că ai conectivitate Apple CarPlay și Android Auto fără fir și vei folosi Google Maps sau Waze cu siguranță în fața oricărui sistem de navigație nativ al vreunui producător de pe piața asta. Da? Funcționează mult mai bine decât orice pot ei oferi pentru că au update-uri mult mai rapide, știu mult mai repede informații din trafic, scurtături, sunt updatate constant aceste aplicații Google și știu și de drumuri închise care se transformă pe sens unic, nu trebuie să aștepți update-uri de la producători. Și Golful și mulți alți producători oferă pe mașinile lor update-uri over the air, da? Și mașina asta le are, dar până ajung ele se face mult mai repede update-ul la orice aplicație de pe telefon. Deci, bravo, sistemul ăsta de infotainment e ce trebuie în acest moment. Din punctul meu de vedere, ecranele sunt un pic cam mari, dar mă rog, asta este părerea mea, sunt sigur că nu toți dintre voi veți fi de acord cu ea. În spatele volanului avem și un instrumentar de bord, la fel, digital, care are 10,2 inch. Aceasta este dimensiunea standard, mi se pare de ajuns, ai toate informațiile de care ai putea avea nevoie pe el. Grafica e bună, se mișcă foarte bine, iarăși nimic de criticat. Încă o îmbunătățire și încă o dovadă că Volkswagen ascultă de clienți și jurnaliști. Pe volan nu mai avem butoane sensibile la atingere. Mulțumim lui Dumnezeu, sperăm să audă și alți producători. Avem butoane fizice clasice, impecabil, din punctul meu de vedere, ergonomia este impecabilă, tot ce ai nevoie este la îndemână, da? Chiar dacă avem niște zone cu butoane sensibile la atingere, cum avem aici pentru climatizare, pentru meniul de parcare și așa mai departe, și aici pentru clusterul de lumini, funcționează perfect, pentru că tot ce trebuie să faci este să le atingi, nu trebuie să faci slide, nu trebuie să faci nimic de genul ăsta și funcționează foarte bine. Pe consola centrală avem, bineînțeles, butonul de start-stop, parcare, auto-hold și o priză de încărcare wireless pentru telefon. Aici, două porturi USB Type-C, o cotieră ajustabilă și pe înălțime și pe adâncime, bravo, e ceva ce lipsește de pe foarte multe mașini și materialele sunt ok. Nu sunt top of the game, dar sunt ok, da? Avem pe bord avem un plastic moale care sunt sigur că va rezista bine de-a lungul timpului. Pe panourile ușilor în partea de sus la fel avem un plastic moale. Avem un plastic ceva mai tare pe zona intermediară și zona de jos, dar nu e o problemă. Buzunarele ușilor sunt capitonate cu mochetă, iarăși foarte ok din punctul meu de vedere. Și pe mașina asta, pentru că vă spuneam că este o echipare modestă, avem scaunele standard îmbrăcate în material textil, cu reglaj manual, nu e nimic în neregulă cu ele, am mers cu mașina destul de mult, mi se pare că sunt destul de confortabile cam și pentru călătorii ceva mai lungi, deci din punctul ăsta de vedere mi se par super ok, dacă nu ai pretenții foarte mari. Odată cu pretențiile tale foarte mari, va crește și prețul, bineînțeles. În spate nu o să mă mai urc, avem aceeași cantitate de spațiu ca pe versiunea pre-facelift, am destul la genunchi și la cap, am observat. Deci, cu scaunul reglat în poziția mea confortabilă la condus, 1,84, eu în spate 1,84, e loc pentru 4 adulți de dimensiunea asta. Dacă vrei să bagi 3 adulți de dimensiunea asta în spate, s-ar putea să nu fie ok călătoria dacă este ceva mai lungă. Cam atât, sincer, nu sunt modificări foarte mari pe partea asta, dar sunt câteva modificări importante sub capotă, cea mai importantă fiind faptul că a dispărut din ofertă o serie de motoare. Vorbesc de motoarele de 1 litru în 3 cilindri și motoarele de 1,4 litri. Ambele au dispărut și au fost înlocuite de propulsorul de 1,5 litri în 4 cilindri, da? Care acum preia cam toate rolurile pe care le aveau acele două propulsoare. De exemplu, entry level-ul pe benzină este 1.5 la acesta, care este acum disponibil și pur termic, dar și hibridizat, ETSI, cum avem noi aici. Și pe plug-in hybrid acum avem acest motor în loc de acel 1.4 pe care îl știam cu toții de foarte mulți ani. Așadar, așa cum vă spuneam acum mult timp, odată cu adoptarea Euro 7 și cu adaptarea producătorilor la cerințele pentru Euro 7, o să vedeți că multe motoare foarte mici o să înceapă să iasă din oferta producătorilor. De ce? Foarte simplu. Hai să vorbim puțin despre de ce a început tot fenomenul de downsizing.
ca să reducem emisiile și consumul. Dar asta în teorie. În practică, de fapt, motoarele mai mici erau mai ok pentru testele de emisii și consum, conform ciclului de testare NDC și ulterior WLTP parțial. Știți că s-a trecut la WLTP acum ceva timp. Chiar sunt mândru de faptul că o verișoară de-a mea a lucrat la tot ceea ce înseamnă noul ciclu de testare WLTP, cu foarte mulți specialiști din jurul lumii. Și o salut pe calea asta. Odată cu modificarea modalității de testare a emisiilor și consumului, mulți producători au început să observe că ceva le dă cu virgulă. Downsizing, vă spuneam, a funcționat pe NDC, dar nu o să mai funcționeze în momentul în care o să trecem la Euro 7, pentru că se schimbă și modalitatea de testare. Și pentru a putea fi în continuare în parametri, mulți producători o să hibridizeze gama și o să folosească motoare mai mari, pentru că au nevoie de o încălzire mai rapidă a catalizatoarelor, pentru că testele se vor focusa mai mult pe prima parte a călătoriei. Mă rog, nu o să intru în foarte multe detalii, dar o să vedeți că în viitor multe motoare mici or să dispară din oferta producătorilor, mai ales cele în 3 cilindri care provoacă foarte multă anxietate unora dintre voi. Și pe gama nouă Golf 8 Facelift a dispărut motorul de 1 litru și motorul de 1.4 a fost retras așa foarte subtil. Deci, în momentul de față, dacă vrei să iei un Golf 8, ai la dispoziție două motoare pe benzină, un 1.5 în 4 cilindri benzină turbo și un 2.0, tot la fel, 4 cilindri benzină turbo. Mai ai un motor diesel de 2 litri, da? TDI clasic, și bineînțeles, între aceste motoare, diferite niveluri de putere, transmisii și așa mai departe. Pe 1.5 benzină, da? Poți să ți-l cumperi cu 115 cai, cu 150 de cai, în versiuni pur termice. Acestea pot fi echipate cu transmisie automată sau cu transmisie manuală. Apoi ai versiunea cu motorizare mild hybrid, 1.5 mild hybrid, tot așa, cu 115 cai sau 150 de cai, cu transmisie automată cu 7 rapoarte DSG. Cum avem noi aici? Noi avem versiunea de 115 cai, da? Mild hybrid. Pe versiunea de 2 litri o să avem 204 cai benzină, da? 2 litri, 204 cai, care vine în standard cu DSG 7 și 4Motion. Apoi avem tot așa 2 litri benzină TSI cu 265 de cai, adică GTI-ul tracțiune față. Vom avea și un R, cel mai probabil 333-340 de cai, o să vedem cum va fi dezvoluit, și acela va fi cu tracțiune integrală. Și mai avem și dieselul și plug-in hybrid. Dieselul practic este echivalentul 1.5 TSI, avem 2.0 TDI cu 115 cai, respectiv 150 de cai, nu este mild hybrid și nu poate fi echipat cu 4Motion. Asta este foarte important de menționat. La fel, disponibilă manuală, automată, cum aveți voi nevoie. Și mai avem versiunile plug-in hybrid 1.5 TSI în combinație cu un motor electric, care poate fi ori de 204 cai în versiunea, nu știu, plug-in hybrid normală și 272 de cai pe versiunea GTE, versiunea pe care am testat-o și anul trecut. La versiunile plug-in hybrid avem niște modificări importante. Cea mai importantă fiind de fapt capacitatea bateriei, care este acum aproape dublu, la undeva la 19 kWh. Și încărcarea se poate face acum la stații de tip Type 2 pe curent alternativ până la 11 kW putere. Înainte eram limitați la 3,4. Deci modificări substanțiale. Teoretic ai putea să încarci bateria undeva la 2 ore, ceea ce mi se pare o îmbunătățire mare față de versiunea anterioară, da? Ei, noi conducem aici versiunea 1.5 ETSI Mild Hybrid cu cutie automată cu 7 rapoarte și mi se pare că au făcut o treabă excelentă cu acest motor. Este prima oară când conduc această combinație și mi se pare excelentă. Excelentă. Motorul, în primul rând, are un nivel NVH foarte scăzut, adică nu ai vibrații neplăcute la bord, nu ai sunete ciudate, nu îl simți chinuit sub nicio formă. Hibridizarea lui, da? Pentru că vorbim de un mild hybrid, este datorită unui starter generator pe steroizi, cum îmi place mie să-i spun, dar este angrenat de o curea
și acesta are până la 20 de cai și 25 de Nm cuplu și poate ajuta în anumite momente, la plecarea de pe loc, la depășiri, când încetinești, de exemplu, și așa mai departe. Dacă e să vorbim de motorul termic, v-am spus, foarte bine echilibrat, silențios, impecabil din punctul meu de vedere. Dacă vorbim de tot ansamblul acesta hibrid, sunt câteva lucruri care s-ar putea regla, dar sunt și câteva lucruri care se fac genial. De exemplu, mașina asta per total se conduce foarte, foarte ușor și cred că face parte din farmecul Golfului. Golful a devenit o mașină foarte predictibilă și foarte, foarte prietenoasă cu proprietarul, cu șoferul, cu userul, da? Foarte user-friendly. Sistemul acesta mild hybrid duce lucrurile un pic mai departe. Plecările de pe loc ar putea să fie un pic mai grațioase. Până te obișnuiești cu pedala de accelerație, dacă vii pe o mașină termică clasică, o să-ți ia un pic să te obișnuiești. Mie mi-a luat un pic. Plecările de pe loc sunt foarte, nu știu, ai foarte mult zvâc de pe loc pentru că ai acel boost de la motorul electric și de multe ori am plecat în trombă fără să vreau. Deci pedala de accelerație la plecarea de pe loc este foarte sensibilă, trebuie să ai grijă cu ea. Apoi pedala de frână la fel, e un pic sensibilă, îți ia un pic să te obișnuiești cu ea. Eu m-am obișnuit cu ea, dar iarăși are o mușcătură foarte puternică la începutul cursei, trebuie să te obișnuiești un pic cu ea. Dar după ce te-ai obișnuit cu aceste două lucruri, deci să fii un pic mai grijuliu la plecare și la oprire, mi se pare că este probabil cel mai bun mild hybrid pe care l-am condus până acum. Și este un cuvânt foarte mare. Este fix așa cum ar trebui să fie un mild hybrid, pentru că mie mi se pare că s-a cunoscut și în partea de consum foarte mult acest caracter mild hybrid. O să vorbim de consum un pic mai târziu. Da? Deci foarte silențios, mașina super predictibilă, se mișcă foarte bine, deși are doar 115 cai, dar se mișcă foarte repede, cutia intuitivă e acolo cu tine în traficul din București, chiar și în modul normal de condus. Bine, noi nu avem moduri de condus aici, dar se mișcă foarte repede, da? Îmi place și faptul că mașina a fost optimizată astfel încât să folosească toate trucurile din in the book, every trick in the book, ca să consume puțin. La ce mă refer? În primul rând mă refer la faptul că, de exemplu, acum stăm pe loc, da? Vom folosi energia stocată de sistemul mild hybrid în baterie pentru sistemele auxiliare. Mai mult decât atât, are frânare adaptivă. Mașina va observa că te apropii de un vehicul care se mișcă mai încet și va frâna singură, astfel încât să te încetinească. Nu o să te aducă până la oprirea completă, cum se întâmplă la mașinile electrice, dar m-a surprins să văd că are frânare adaptivă, regenerativă până la un punct, pentru că da, recuperezi energie și o bagi în bateria aceea micuță de la sistemul microhibrid. Deci mi se pare genială chestia asta. Apoi, de foarte multe ori am observat în București, în trafic, faci coasting și când faci coasting, practic motorul termic este oprit și ți apare în bord mers în gol. Și acum îmi apare mers în gol, da? Pentru că am luat piciorul de pe accelerație și mașina pur și simplu glisează spre semafor. Și ți apare în bord. Mi s-a părut interesant faptul că ți apare în bord avertismentul că ai mers în gol. Și face asta foarte, foarte des. Deci motorul termic va avea foarte multe cicluri de pornire și oprire. Și mai are un truc pe care îl folosește foarte des în oraș. Merge în 2 cilindri, pentru că aceste motoare noi au și dezactivare de cilindri. Și ce mi se pare interesant față de alte modele pe care le-am condus cu dezactivare de cilindri este faptul că funcționează iarăși impecabil. Nu simți practic atunci când 2 dintre cilindri, dintre cei 4 cilindri de sub capotă sunt dezactivați. Pur și simplu nu simți mersul mașinii. Pentru că intervine acest sistem doar atunci când tu mergi foarte constant, n-ai nevoie de foarte multă putere și o face foarte, foarte rafinat. Nu simți chestia asta. Ei, și toate aceste lucruri fac mașina asta incredibil de eficientă din punctul meu de vedere și cred că cu acest setup mild hybrid, bine, cei de la Volkswagen zic că media de economisire de combustibil este de jumătate de litru comparativ cu motorul de 1.5 de care vă spuneam mai devreme cu 115 cai, care e non-mild hybrid. Deci dacă ții mild hybrid-ul, o să ai economie de undeva la jumătate de litru la 100 de kilometri. Acum, eu ce am observat în experiența proprie este faptul că a consumat foarte puțin mașina. În oraș am avut un consum de 7,8 litri la 100 de kilometri. Ceea ce mi se pare foarte bine pentru București. Da, e drept, am avut un trafic destul de liber, este weekend, este vacanță,
Viteza medie e un pic peste 22 de km/h cât am în mod normal când fac testele astea, dar și consumul este substanțial mai mic decât 10-le la care mă așteptam aici în București, da? Deci foarte bun consumul. În afara Bucureștiului, pe DN am avut consum 4, ceea ce mi se pare absolutamente incredibil pentru un motor pe benzină. În regim de autostradă la 130 consumul a fost de 5,5. Iarăși, foarte, foarte bun pentru o mașină cu astfel de specificații. Mi se pare consumul genial. Dar sunt și câteva lucruri care nu mi-au plăcut foarte mult la mașina asta. De exemplu, suspensia. Suspensia, nu mă înțelegeți greșit, este confortabilă, dar în stilul clasic Volkswagen, dacă ți iei, și asta s-a întâmplat și la versiunea pre-facelift, se întâmplă și pe alte mașini, dacă ți iei mașina asta cu sub 150 de cai, da? Deci dacă ți iei motorul ăsta, mild hybrid de 115 cai, dacă ți iei motorul 1.5 de 115 cai non-mild hybrid sau dacă ți iei dieselul de 115 cai, o să ai suspensie semi-rigidă pe puntea spate. Nu o să ai suspensie independentă, cum ai pe toate celelalte mașini. Asta nu o să fie neapărat cea mai mare problemă pentru mulți șoferi, foarte puțini o să o și observe. Cum se observă? Când mergi ceva mai sportiv, o să simți puntea spate cum vrea să, cum se cam desprinde de pe asfalt, dar o să o simți cum vrea să iasă un pic de pe trasa ideală. Acolo o simți și o mai simți uneori peste suprafețele denivelate. Trebuie să ai un pic de experiență cu o suspensie independentă ca să poți să faci diferența. Altfel, o să ți se pară doar puțin nerafinată și cam atât. Dar mi-ar fi plăcut ca Volkswagen să ofere independentă pe spate pe toate modelele. Și asta e cam singura critică pe care o am pe partea de suspensie. Izolarea fonică e foarte bună în partea vitrată, jos, de la asfalt, vine destul de mult zgomot și nu cred că e de la anvelope, cred că e de la izolarea fonică de pe subaripi, din partea de jos a mașinii. La viteze ceva mai mari, peste 100 și ceva de km/h, o cam simți un vâjit, dar din zona de jos, ceea ce nu este foarte deranjant, dar este ok per total izolarea fonică a mașinii. Mă gândesc că dacă ți iei un nivel de echipare mai bun, probabil ai și o izolare fonică mai bună, cum se întâmplă la Toyota, de exemplu, pentru că nu ai aceeași izolare fonică pe un model business sau pe un model de top, da? Și cam atât pe partea de critică. Per total, mi-a plăcut foarte mult mașina asta. Mi se pare că Golf 8 a revenit, dacă prima iterație a lui Golf 8 a fost destul de criticată pentru anumite aspecte, mi se pare că acest facelift face fix ce ar trebui să facă. Mi se pare că rezolvă punctual problemele de care s-au plâns oamenii în primul rând, cele mai importante. Mi se pare că acum Golful a revenit acolo unde ar trebui să fie de la început. Este una dintre cele mai bune alegeri pentru clienți. Și dacă te uiți la vânzări, se și cunoaște deja chestia asta. Pentru că pe începutul lui 2024, Golful a revenit în topul vânzărilor. Dacă te uiți pe vânzări, avem pe locul 1 T-Roc și pe locul 2 Golf, urmat aproape de Sandero, Dacia Sandero. Golful a revenit acolo sus, în topul vânzărilor, ceea ce bineînțeles e un semn bun pentru compania Volkswagen. Ca rivali, aici s-a mai diminuat un pic popularitatea hatch-urilor compacte care dominau piața într-un moment. Acum ați văzut, pe locul întâi la vânzări este T-Roc, care e un fel de crossover-ish, așa. Cel mai important rival pe care îl văd eu pentru mașina asta este 308-ul. Mai este și Kia Ceed, la fel o mașină foarte bună. Skoda Scala, am una chiar aici lângă mine acum. Dar Scala și Leonul, de exemplu, nu le-aș include în această comparație, că sunt practic aceeași mașină cu forme diferite, dar mașini foarte capabile și ele. Dar cred că cel mai important rival este 308-ul. Și 308-ul se descurcă și el bine în ceea ce privește vânzările, dar e bătut constant de 2008. E succesul crossover-ului care, bineînțeles, eclipsează 308-ul ca produs. Avantajul pe care îl are Golful, din punctul meu de vedere, este pe partea de motorizări. Volkswagen a lucrat foarte mult pe partea asta și motorizarea asta, din punctul meu de vedere, este tot ce trebuie. Dacă nu mai vrei diesel, și sincer, eu nu mi-aș mai lua diesel, pentru că la ce consumuri am înregistrat cu mașina asta mild hybrid prin oraș, nu văd de ce mi-aș lua diesel ca să mă chinui cu EGR-uri, cu DPF-uri, cu injectoare, cu turbine, cu chestii care la diesel în oraș știm cu toții sunt problematice.
Bine, dacă aș face foarte mulți kilometri pe afară, probabil că dieselul consumă și mai puțin și da, aș merge pe un diesel. Probabil pe autostradă n-ai 5.5, ai 4.5, 4.6. Sigur, dar iarăși depinde de ce ai tu nevoie, îți configurezi mașina cum ai tu nevoie și așa mai departe. Personal, asta mi se pare motorizarea pe care aș alege-o. Bine, în versiune de 150 de cai, sincer, parcă e util acolo un pic mai multă putere. Nu se știe niciodată când ai nevoie de ea. Mașina asta e decentă până la viteze de autostradă, nu mă înțelegeți greșit, dar, bineînțeles, peste 130 nu o să aibă aceeași vigoare ca un model cu 150 de cai. Dar, per total, mi se pare genială. Și trebuie să vorbim și de prețuri, bineînțeles. Încep de la 23.300 de euro în România, iar mașina pe care o vedeți aici, grație unui discount de vreo 2.500 de euro, care e o acțiune acum dezvoltată de cei de la Volkswagen, are un preț de aproximativ 26.000 de euro, ceea ce mi se pare foarte, foarte acceptabil pentru ceea ce primești. Din punctul meu de vedere, e un raport calitate-preț-performanță foarte, foarte bun. Dar, bineînțeles, vreau să știu și părerea voastră despre cum a evoluat Golful 8 și nu puteți să mi-o comunicați decât în secțiunea de comentarii de mai jos, unde veți găsi și link către grupul de WhatsApp al comunității Cuși despre mașini, unde discutăm despre mașini. Da, pentru că de asta ne-am adunat împreună. Până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile și, bineînțeles, nu uitați să-mi dați subscribe. Ciao!